Ok. Ești gata sau? Gata, merge? Ok. Nu, mulțumesc. Eu cred că a fost un meci echilibrat în care, spun eu, după 2-0 am văzut jocul. Păcat că am început foarte slab acest joc, în care pot spune că, datorită jocurile bune care le-am făcut în pregătire, ne-am crezut deja învingători. Am ratat și noi, a ratat și adversarul. Păcat că nu ne-am trezit de la început să jucăm așa cum am făcut în minutul 30. Mulțumesc, dacă aveți întrebări. Am văzut că la sfârșit ați protestat pe Păi, nu am protestat în termeni duri, dar în primul rând eu zic că explicația arbitrului că munca a fost sporul la portar sunt neîntemeiate, pentru că portarul și-a scăpat singur mingea în pasă, în poastă. Deci în jurul portarului la 3-4 metri nu era absolut nimic. Fundașul nostru a sărit la cap, a dat cu capul, iar portarul a scăpat mingea în poastă. Nu văd un faul la portar. În primul rând a arbitrat un arbitru lipsit de experiență, pentru că dacă e băiat deștept și nu vrea să-și facă meciul greu, nu mai dă corner, care după părerea mea n-a fost. Dar, iar după părerea mea, vă spun că a fost golvalat. Deci un apesat a considerat viceriu de rezultat? Dom'le, dacă ne-a luat un gol așa, cum să spun, pentru un fault inexistent, putem să spun așa. În urma unui corner inexistent. Cum să spun, v-am spus, ne-a arbitrat un arbitru lipsit de experiență și de curaj într-un joc care ambele echipe au nevoie de puncte ca de ea. În rest, așa, în timpul jocului, nu putem să-i reproșăm prea multe arbitrului. Dar singur și-a făcut meciul greu. E monitorizat de ce a crezut, nu ajunge un arbitru mare? Cum să spun, toți au luat-o de jos și n-au avut experiență. Posibil. Principalul putea să aibă mai mult curaj în relația cu jucătorul. Ați fost liniștit, ca niciodată pe bancă. Am fost liniștit, pentru că cu jucătorii în ziua de azi nu mai știi cum să te comporți. Dacă ești al dracu și ești rău, nu e bine. Dacă ești băiat valabil, nu e bine. Dacă ești corect, nu e bine. Dacă ești bandit, iar nu e bine. Așa că mă agit, cum să spun, de acum încolo, strict pe relațiile tehnico-tactice. V-ați trecut din autoritate? Nu, dar nu e bine nici cum. Așa le spun ce au de făcut și cu asta basta. Iar la bani. Pentru ce să mai mănânc plămâni? Mi-am mâncat plămânii, am vrut să scot jucători și să fac performanță și la petrolul ce am pățit. Au scăs prea al dracu și m-au afară. Cum vedeți lupta la retrogradare? Sunt antenate echipa dumneavoastră de acum, o echipă altă de Super Suceava, Botoșani. Sunteți de aici, de zonă? După părerea mea, e foarte greu ca Știința și Suceava să mai scape de retrogradare, pentru că au și ele meciuri destul de grele. Știința este o echipă făcută peste noapte. Suceava nu are puncte și întâlnește echipe bune acasă și dacă vă uitați pe programul lor afară, e foarte greu să mai ia puncte. Deci eu spun că așa la prima vedere noi și Botoșani nu cred că suntem noi cei mai fraieri. Da, pe ansamblu după joc, victoria meritată la Botoșani nu înseamnă? Dacă s-a terminat 2-1, înseamnă că e meritat. De ce să le luăm, indiferent cum, de ce să le luăm din merite adversare? Acum vreo un an jumătate înainte de a veni Grozav, doreați să ajungeți la Botoșani. Vă pare rău că nu s-a concretizat? Deci înainte... Eu doream sau dânsii doreau? Ați auzit la cineva că am dorit eu să vin la Botoșani? N-a fost o dorință reciprocă sau? Nu știu, pe mine nu m-a contactat nimeni, iar eu nu m-am autopropun. Dacă dânsii aveau vreun, cum să spun eu, vreun obiectiv, aducerea mea la Botoșani, în viață niciodată să nu spun.
Deci eu am antrenat foarte mult în Moldova, aproape jumate din cariera mea, dar a spus întrebarea greșită. Ok. Un succes! Și mi-a la fel.